Bună seara, dragii mei prieteni, vă salut cu mult, mult drag. Mă numesc Zidana Ozacu, un bun venit pe pagina mea de Facebook în bucătărie la Zidana Ozacu. Dragii mei prieteni, eu astăzi vă dau o rețetă sau însă vă povestesc un tutorial foarte interesant, da? Care real este pentru mirosul urât din gură. Deseori noi avem mirosul urât din gură. El poate să persiste și la copii, el poate să persiste și la mămici, la tăti, și la bunei, și la bunici. Și întrebarea este, Zidana, eu foarte des îmi spăl dinții, dar am miros urât în gură. Dragii mei prieteni, nu uităm că limba din cavitatea bucală are nevoie de spălat toată ziua ca noi, ca ea să fie, deci, mirositoare. Foarte corect. Limba trebuie să aibă un miros, deci un roz frumos, nici ca cum alb, nici ca cum să nu fie verde închis sau chiar un albastru închis sau galben închis, da? Și se întâmplă când limba noastră are astfel de culoare, da? Este posibil că limba, pe limbă să persiste paraziți sau o ciupiarcă care ea poate fi chiar și în stomac. Bună seara, dragii mei prieteni, vă salut cu mult, mult drag. Astăzi vorbim despre mirosul urât din gură. De la ce poate mai persiste mirosul urât din gură? Da, de la dinții care îi sunt stricați, de la dinții care îi sunt bolnavi și de la ei poate fi o care, da? Dar foarte des se mai întâmplă că ai mirosul urât în gură de la dinții puși. Da? Când noi am pus, da, diferite plăci sau alte tipuri de terapii, mă rog, a dinților. Există, dragii mei prieteni, când și cum, deși miroasă, deci urât din gură, fiindcă este posibil ca noi să avem, deci, stafilococ în gât. Stafilococ în gât, asta sunt paraziți, da, o mucoasă care ea persistă, da, sau des, ea, așa, mucoasă care ea vine înapoi. Mirosul urât din gură poate fi și de la ciupiarca de la stomac, știți, da? Dacă noi avem chiar și ciupiarcă, dar chiar dacă noi avem și paraziți sau heliobacteri sau alte tipuri de paraziți care îi persistă, de exemplu, ca nanul, da? Deseori, când noi avem mirosul urât din gură, să știți că este o infecție, o bacterie în corpul nostru. Poate ea să fie chiar și piciorul gurii, sub limbă, deci între obraj și între măsăli. De aia și în fiecare dată, în fiecare dimineață, chiar de 3 ori pe zi, deci dinții au nevoie, ca să avem dinți albi, au nevoie să fie spalați foarte bine. Ca noi, peste zi, să nu avem mirosul urât din gură. Eu astăzi îți arăt o rețetă și poți face tu. Sunt foarte multe rețete pe canalul meu de YouTube și poți face tu când ai, într-adevăr, un miros foarte neplăcut din gură, dar acest miros poate fi chiar și de la intestinul, de la intestinul gros sau de la colon, să mai spune, da. Când noi avem probleme cu colonul sau când cu scaunul, așa spunem popor, când noi nu plecăm afară, să știți că poate fi mirosul urât din gură, da? Sau chiar de la stomac sau chiar de la ficat. Dar de la ficat, când noi vorbim, deci, de o ciroză hepatică sau de o hepatită activă sau chiar de un cancer. Dacă real tu ai un miros urât din gură, știi că ai o infecție în corp și ar fi bine ca tu ori să faci ca o curățire de corp, da? Un detox, da? Ori chiar în fiecare dimineață să-ți speli dinții cu tincturi, cu burieni, cu ceare. Și astăzi, dragii mei prieteni, eu ați vă arăt aici, ați vă mut camera ca voi să vedeți ce poți face tu dacă ai mirosul urât din gură. Deseori întrebarea este, Zidana, și copiii mei de ce au mirosul urât în gură? De la paraziți, de la dulcerile, din exces, când noi mâncăm foarte mult, deci zahăr, când noi mâncăm chifli, când noi mâncăm real, multe chimicate sau euri 17 se numește, da? Mirosul urât din gură, el poate fi nu-i numai de la stomac sau de la ficat, dar de la gât. Dacă, de exemplu, îți scoți limba afară, da? Ca tu să vezi ce culoare, deci are
limba ta. Limba ta trebuie să fie roz, nici ca cum albă. Dacă este albă, știți că este ciupiarcă. Dacă este galbenă, este mai galbenă, verzui, da? Este problema cu ficatul. Dacă este neagră, este problema mai închisă, da? Problemele cu colonul. Și ea întotdeauna are nevoie, deci, de spalat. Chiar și dimineața și seara. Periuța de dinți. Și periuța de dinți trebuie de schimbat măcar la 2-3 săptămâni. Bună seara, dragii mei prieteni, mă numesc Dana Ozacovna. Eu sunt medic naturopat, eu sunt psiholog, eu fac foarte multe tratamente, deci naturale, dar astăzi aici cu voi nu vreau să vă țin mult timp, poate și voi sunteți, deci, obosit și vreau să vă arăt ceva interesant când noi avem mirosul urât din gură. Îndeopște, sunt și bărbații noștri, din să mulțumesc, sunt și bărbații noștri care toată ziua muncesc pe șantier sau, mă rog, în diferite situații și vin acasă cu un miros de animal mort. Să știți că asta este infecție la colon. Hai să vă arăt ce faceți voi pentru asta și ingrediente, deci aveți nevoie. La toate fetele, vă mulțumesc pentru cadouri, vă mulțumesc pentru inimioare, că eu foarte tare le iubesc, foarte, da? Și eu vă transmit o inimioare din casa mea în casa voastră. Dragii mei prieteni, eu am un litru de apă. Un litru de apă coclotită pentru o zi. Că noi avem, deci, mirus, acel mirus urât din gură, da? Și el este și neplăcut, dacă să luăm la drept, da? Noi trebuie să facem măcar 14 zile. Da, 14 zile, ca noi să clătim foarte bine gurița noastră, ca să ajut și pentru, ca să facem gargaș pentru gât, că dacă să avem, deci stafilococ în gât, ajută și la gât, ajută și la dinți, ajută și la limbă și ajută de a scoate, deci, mirosul urât din gură. Un litru de apă, pe zi, ca eu să beau un pahar, deci îl scuip un pahar, fac gargar, un scup. Și avem nevoie noi pentru asta, busuioc. Da, planta de busuioc, ceai de busuioc. Busuioc, el se găsește peste tot, el este o plantă biblică, dar el este foarte bun și ajută la guriți când noi avem mirosul urât din gură. Nu mult, ia uitați-vă, da? O steblă, așa cum îi spun eu, deci i-am pus în, în cratița cu apă fierbinte, da? Două frunze de dafină, știți toată lumea care este frunza de dafină, da? Deci la un litru de apă, frunza de dafină, îndeopște este foarte, foarte bună. Un măr, așa, un măr este foarte important, fiindcă mărul are fier și chiar dacă noi avem gingile bolnavi, el ajută. Un măr, dăm drumul la apșoara noastră, deci se fiarbă. Mai am aici o plantă care eu iubesc foarte mult, care toate gospodinile aproape wow, în casa noastră, cimbru, dragii mei prieteni, da, acel cimbru care noi punem, deci, în supiță, un vârf de lingură de cimbru și lăsăm să fiarbă. Dar ce și mai punem, dragii noi prieteni, aici? Sari, da, sare grunjoasă, ca noi spălăm gurița, ca noi să facem gargar de a omorâ bacterii, de a omorâ infecția în guriță, ca să nu avem, deci, miros urât din gură. Un vârf, nu mult, dar să fie pșoara sărat. A să fie, dar este foarte bună și sănătoasă. Așteptăm, deci, să fiarbă. Așa, bine, ia uitați-vă. Deci, ea începe să fierbă, vă vedeți foarte, foarte bine, da? Lăsăm să fierbă numai mult de 7 minute. 7 minute, deci este suficient ca să încorporeze plantele cu apa, cu ceaiul. Deci este formidabil pentru miros în gură, da? Da, ea distupă și nasul acest ceai, mai ales când noi suntem răciți, mai ales când noi avem probleme cu glanda, da? Adică cu glandele, mai bine spus, da? Când noi avem angină, dar călduț, da? Nu luăm ferbinte, nu luăm, Doamne ferește, rece, dar luăm călduț, așa. Când el începe să fiarbă, automat, îl lăsăm 7 minute și știți ce mai punem, dragii mei prieteni? Bicarbonat de sodiu, foarte corect, da? Bicarbonatul de sodiu, el este îndeopște, spală și fructele și legumele cu dânsul, da? Așa se numește bicarbonat de sodiu. Și legumele, el curăță chiar și vasele, el curăță toate bacteria și curăță foarte mult
Deci, virusurile din organism. Noi toată lumea avem virusuri în organism, toată lumea, da? Dar dacă tu ești ței de Iași, dacă tu ai să faci un tratament pentru gurița ta, mă ales când noi avem virusul din gură, indiferent, el poate fi presis dimineața sau seara sau ziua, sau poate presis 24 din 24. Deci să știți, da? Când aproape, deci, ceaiul meu s-a înfoiet la fiert, eu adaug, deci, numai decât bicarbonatul de sodiu, da? La să răcească bine, nu scot nimic de aici. Absolut, dragii mei prieteni, nu scot nimic. Las așa cam 10 minute ca să încorporeze bine. Și cu acest ceai, așa, pun într-un pahar 200 de ml și crătesc foarte bine gurița. Foarte bine. Mai ales pentru cei care au miros urât din gură. Deci este perfect, da? Da, noi spălăm și cu, în unele cazuri, și cu bicarbonat de sodiu dinții, da? Noi spălăm și cu pastă de dinți, dar întotdeauna poate fi că mirosul urât din gură persistă. Poate fi de la stomac, poate fi de la colon, poate fi de la o infecție foarte mare, da, poate fi și de la un chist. Sunt diferite, dar foarte des e de la paraziți. Când noi avem paraziți, corpul nostru, gura noastră, hai să spunem, dar și pielea, da? Dar și limba, miroasă urât. În felul următor, dragii mei prieteni, câte un pahar bun dimineața, de 3 ori pe zi, clătești bine, scuipă, amează, după mâncare, ți-ai spălat dinții, clătești bine, scuipă, seara fix așa înainte de culcare. Deci ajută foarte, foarte bine. Vei vedea automat 14 zile, vei vedea cât de bine te ajută dacă tu ai miros urât din gură. Dar dacă ai să mă întrebi, zic, Dana, eu nu am miros din gură, dar pot să îmi clătesc pentru a proteja dinții, gurița, nasul? Da, poți să-l clătești, fiindcă el ajută foarte bine, deci, la mirosul urât din gură. Specific, la dinții care sunt dinți stricați, ajută la limbă, care este limba bolnavă, dacă există și boală de limbă. Sau când este limba neagră, sau când este limba cu paraziți, stafilococ, probleme cu, deci, gâtul, sau chiar în stomac. Deci, această, să spunem, tinctură, îi ajută perfect pentru toată familia. Numai că nu putem să o înghițăm, da? Deci, o scuipăm jos, facem gargar. Și când te doare gâtul, poți faci, da. Și când te doare gâtul, tot la fel poți faci. Unele cazuri să mai folosești uleiuri de tămâie pentru mirosul urât din gură sau uleiuri din smirnă, da? Fiindcă poți fi mirosul urât din gură de la stomac bolnav. Când noi avem o problemă cu stomac, poți presiste, dragii mei prieteni. Eu vă salut cu mult drag imediat pentru cu voi, numai acest live vreau să-l pun pe canalul meu de YouTube și pagina mea de Facebook, peste 2 minute iar intră să vă răspund la toate întrebările voastre. Da? Cu mult drag, prietena voastră, Zidana Ozacovna.